Nu mai fac. Unde? Acolo, în cu siguranță, în spate afară. Nu mai că nu se oprește. Nu se oprește, că e dacă e cu curentul. De la baterie, așa-i? Ia un pic curentul. Gigi, unește firele alea de sub volan. Nu mai meargă pe curentul. Și cum îl opresc? Cum îl opresc? No, bun, hai să dau acum contact. Unde? Dă-i de la contactul ăla de acolo, hai să vedem cum pornește așa din prima. Sub volan. Unește alea. Beton. Benzină. Nu cred. Ia mai dă o dată contact. O ieșit de Nu, nu, nu. Mai dă o dată contact. Sub volan. De benzină, mă. E foarte sigur. Dar nu, mă, că n-a ieșit asta. E, nu, îi scade nivelul. Ia mai încearcă o dată. Trebuie să o pornească. Nu așa. Ha? Așa trebuie. Dar cum? Așa ar trebui, așa. Așa ar trebui. Aha. Așa. Trebuie să pun două scânduri. Ține un pic de. Hai că țin. Ține așa. Că ți-aduc imediat să fac. Da. Și dau eu la... Uite, așa. Mai am un pic de benzină acolo. Dar stai să ne un pic. Așa. Și așa. Bă, dar e caldă asta. Fii atent, e fierbinte, atinge pe benzină. Da? Ai toba, bă? Da, mă. E fierbinte toba. Mai pune o scândură acolo. Stai, mă, du-te-le așa. Pune sub ăsta. Dar să nu atingă. Băgăm într-o sticlă 2 litri mai puțin. Da, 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 da. Atunci crește nivelul.